iubire, emoții pe care se pare că le știm cu toți. Cine se gândea că se poate spulbera o iubire din titan? Ne iubeam chiar dacă n-aveam niciun ban. Știu că îți amintești tot, nu ai cum să uiți, nu poți să treci peste, nu ai cum să minți. Eram doar noi doi și soarele, dimineață peste roa care ne uda picioarele. În următoarele zile, principalul scop și gând era să stăm împreună ore întregi la rând. Diminețile dispăreau într-o secundă, soarele deja începea să se ascundă. Ne uitam la astre, zburam cu ele, aveam nopți albe cu luna printre stele. Coboram din cer când trebuia să pleci acum, singur bat pasul pe același drum. Pe cărare, acolo jos în vale, tremură la fel ca flacăra de lumânare. Mă doare foarte tare, dar trec peste, chiar dacă mereu mă ud cu lacrimi pe zestre. E trist afară, stropii încep să cadă, inima mea plânge și nu vreau să vadă. Nu vreau să vadă pentru că nu înțelege cum a trecut timpul și mie tot nu-mi trece. Pot trece peste o rană sau o palmă, dar sentimentele sunt cea mai dură armă, cea mai dură dramă care mă învinge. Arde ca o torță care nu se stinge. Văd blocurile, toate locurile, toate clădirile, îmi trezesc amintirile. Eram la liceu și era dimineață, deși nu ești aici, te am în față.